să se rezolve ecuația. X la 3 minus Y la 3 fac 61. Deci avem o singură ecuație cu două necunoscute X și Y. X și Y capătă sumă reală. Rezolvare. Notă. A la 3 minus B la 3 fac A minus B pe A pătrat plus AB plus B pătrat. Este formulă de calcul prescurtat. Deci x la 3 plus y la 3 egal cu x minus y pentru x pătrat plus xy plus y pătrat. Prin identificare, a egal cu x și b egal cu y. X minus y fac x pătrat mulțit cu y pătrat plus xy egal cu 61. Ecuația inițială. Divizorul 61. 1, 61. Minus 1, 61. 61 sau 1. Luăm pe x mai mare ca y. Da? Că nu e negativ. Pentru că x pătrat plus y pătrat plus xy e pozitiv tot timpul. Și asta e pozitiv. Și nu poate să fie negativ. Deci x mai mare ca y. X-ul e mai mare ca y. Deci 1 nu poate să fie. Pardon. Poate să, dar x-ul e mai mare ca y. Poate să fie mai mic ca y. Deci mai mare sau egal cu 0. Obligat. Pentru că x minus y mai mic decât x pătrat plus x plus xy. Acum, x minus y fac 1, x pătrat plus y pătrat plus xy fac 61. X-ul fac 1 plus y. Și aici, y plus 1 pătrat înlocuim pe x cu y plus 1, plus y pătrat plus y pe lângă y plus 1 fac 61. Y pătrat plus 2y plus 1, plus y pătrat plus y pătrat plus y fac 61. De unde 3y pătrat plus 3y plus 1 minus 61 fac 0, deci 3y pătrat plus 3y minus 60 fac 0, ecuație gradul 2. Și aici a plus b la pătrat fac a pătrat plus 2ab plus b pătrat. A egal cu y, b egal cu 1. Formulă de calcul prescurtat. Ceea ce am spus, că 3y pătrat plus 3y plus 1 minus 61 fac 0, 3y pătrat plus 3y minus 60 fac 0, împărțim la 3. Y pătrat plus y minus 20 fac 0. Ay pătrat plus by plus c egal cu 0, y cu 1, 2, minus b plus a radical, dăm b pătrat minus 4ac supra 2a. Rădăcina ecuației gradul 2. A egal cu 1, b egal cu 1, c minus 20. Minus 1 plus a radical 1 minus 4 ori 1 ori minus 20 supra 2. Minus 1 plus a radical de 1 plus 80 pe 2. Y cu 1, 2, 1 plus sau radical din 81 pe 2, radical de 81 fac radical din 9 la pătrat fac 9, Y cu 1, 2, minus 1 plus sau minus 9 pe 2, Y cu 1 este minus 1 plus 9 pe 2, 8 supra 2 e 4, Y2 minus 1 minus 9 pe 2, minus 10 pe 2, minus 5. X-ul fac Y plus 1, Y cu 1 fac 4 plus 1 e 5, deci avem 5 și 4, X2 minus 5 plus 4 fac minus 4, deci minus 4 și minus 5. Pentru x-ul e mai mare ca minus y, e mai mare ca y, e bun. Două soluții, să vedem care sunt bune. Verificare. X la a treia minus y la a treia fac 61. XY 5 pe 4 și x2 minus 4 minus 5. 5 la a treia plus 4 la a treia fac 61, 125. Minus 64 fac 61, 125 minus 64. 5 minus 4, 1, 6 din 12, 6, 61. Verifică. Deci 5 și 4 e soluție. Minus 4, minus 5, minus 4 la 3, minus 5 la 3. Aici este minus, minus 125, 125, minus 64. Este egal cu 61. Deci soluțiile, verifică, soluțiile sunt 5, 4 și minus 4, minus 10, minus 5. Deci ne-am agățat de informațiile pe care le avem.